Salutare la toată lumea și bine v-am regăsit la al doilea episod din Under of Stickman 4. Dar nu sunt sigur că va apărea episodul 1 pentru că de obicei la toate seriile mele nu a apărut episodul 1. Pentru că prietenii mei s-au uitat la seria mea de Minecraft și de Raptors și nu le-a apărut episodul 1 la niciun joc care l-am jucat. Și dacă vreți, puteți da pe auto. Și așa, e ca și cum ați pune pauză, numai că se joacă jocul singur. Dar mie-mi place să joc eu. Vă puteți pune și jos, dacă vreți. Dar nu știu de ce. Uite, am câștigat deja. Uitați. Să încerc să văd dacă pot să-mi cumpăr pe ăsta cu diamante. Ba, nu pot să-mi cumpăr diamante. Stai, n-am mai fost odată la nivelul 10? Mi se pare că da. Se pare că am mai fost la nivelul ăsta 10. Dar nu știu dacă acolo la Town Battle este pe multiplayer sau trebuie tu să-ți cumperi echipa. Nu mai am nevoie de 20 de milioane. Ia, păi. Deci să joace singur? Uite, am făcut un cap. Dar cred că vă puteți cumpăra și armuri. Arme știu că vă puteți cumpăra, dar... Adică arme știu că nu puteți, dar armură sau haine, nu știu. Da, am mai fost la nivelul ăsta. Ușa. Am mai fost la nivelul de astea. Ce nu sunt. Dacă dispar. Da, la nivelul ăla nu și de ăștia cu care puști. Ui, ce bută are ăsta. Ce ăștia au armuri? Îmi place cum le dau cu piciorul în cap. Da, faci bani destul de încet. Eu zic că cu echipierii ăștia costă prea mult. Voi să îmi scrieți în comentarii ce credeți voi.
Dacă costă prea mult sau prea puțin. L-am bătut, costă 96 de bani. N-am nevoie de 19.000 de bani. Care fapt este de bani. La ușă? Aici ne arată cum se fac. Chiar poți să-ți cumperi chestii la șmecher. Eu nu eram sigur de asta. Mă duc și fac bani acum. Ce sabie șmecheră are! Dar de puțin nimic. Da, mult, zic eu. Am să opresc seria, numai dacă vreți voi. Dacă sunt mai multe dislike-uri decât like-uri, atunci am să opresc seria de toate. Da. Am să opresc seria de toate. Pauză până mai găsesc un boss sau până trec pe nivelul ăsta pentru că durează mult. Am să pun pauză până găsesc niște maimuțe de alea.